Acum suntem în baie și cum cu slime. Ale e mai mare, da. Pentru că am pus două tuburi de lipici plus spuma de ras. Eu am pus doar tuburi de lipici. Poate se împină cu bine, poate. Am și aici telefonul, cred că o să filmez și eu. Avem același canal de YouTube, adică ăsta nu contează, nu voi filma pe YouTube, voi filma în camera foto, da, în camera mea. Și sunt în gata cu Irina, iarăși pe slime-urile. Noi, cred că o să ieșim. Dar nu știu ce să spun de slime-uri. Și ne vom întâlni în camera. Ok. Ne-am întors. Da. Stați, pot să pun aici telefonul. Ok. L-am făcut pe canalul mai devreme, l-am făcut pe canalul Mara și Irina Unicorn. Și să dați un like dacă vreți să faceți parte din #UnicornFamily. Da. Este mai mare al meu pentru că am pus două tuburi de lipici. Este foarte mai mic al meu pentru că am pus un tub de lipici cu shaving cream. Aveți jos acel videoclip în care am făcut slime-ul. Da, cum se numește? Aveți jos în comentarii. Da, nu e pe canal. Să vă duceți la acest video. La Mara și Irina Unicorns. Și să îmi scrieți în comentarii dacă vreți să faceți Pe canalul nostru. să ne scrieți în comentarii dacă vreți să faceți parte din #UnicornFamily. Și Ok. hashtagul pentru azi este #UnicornFamily. Deci scrieți în comentarii #UnicornFamily. Da. Ca să știți că faceți parte. Deci avem un băiat care a făcut parte din #UnicornFamily. Îl cheamă Radu, care este finul meu. Eu sunt așa lui cea mică. Deci el face parte din #UnicornFamily. O să-i facem o promovare lui Radu. Și lui Radu și lui Tudor Că Voicu. ce a spus spune ăsta. Slime. Slash biluță. Ok, eu sunt acolo. Pune-l acolo, în față, ca să mă văd și eu. Ok, de n-am să pun aici. Acolo. Nu, că o să-mi cadă așa. Pune aici. N-ai nimic? Uite bolul ăla. Aia cu creioane. O voi pune și pe voi aici. Că nu încape. Păi să le vedem amândouă. Păi tata, stai că ți le duc pe celălalt. Eu zic să ne vedem așa amândouă. Să-l pun și pe mine aici, ca să ne vedem tot amândouă. Pentru că ăsta al meu e mai ușor. Dar e unică. Păi n-ai husă. Nu că n-am husă, alunecă că e asta ușoară. Aia cu bijuterii. Ok? Să ne vedem amândouă. Am telefonul lui mama. Să ne vedem amândouă așa. Acum nu te mai vezi tu că este slide, așa? Asta așa. Așa de greu, ce m-am speriat. Așa, ne vedem cât de cât amândouă. Acesta telefonul. Da, de eu aici sunt la fire. Și n-am unde să-mi pun slime-ul. Bravo. Ai,
Am aici firele lui, consolele lui. Care? Uite, întoarce ăsta. Uite, așa. Și acum ne vedem amândouă. Fac. Așa, acum ne vedem amândouă. Să-mi pun și ochii aici. Ok. E cald pentru că stau lângă calorifer. Și ea nu mai vrea să doarmă la mine. Am pune pauză un pic. Am revenit. Mi-a alunecat puțin telefonul. Scuzați-mă. Era să-mi cadă pe jos. Wow. Și nu uitați să dați un like. Dar eu n-am terminat un share videoclipul. și un subscribe și să vă abonați ca să faceți parte din hashtag Unicorn Family. Am putea să fac pentru că ea... Că, da, ea nu e atentă să facă și ea. Și tu nu ești atentă când vrei tu să dormi la mine, zici că mai dormi la mine și după nu mai dormi. Scuzați-mă. Dar e, trebuie să fie ea regina. Și care e problema? În fiecare zi când îți zic eu că vreau ceva, te întreb, Mara, vrei să dormi la mine? Da. Și după pe seară zici, nu mai vreau să dormi la tine. Și care e problema? Atunci când ai vrut să dormi la mine, ai mers acasă să-și faci bagajul și după nu ai mai Mi venit s-a pentru că făcut ți era... Nu ți s-a făcut rău, că mi-a Ba zis da. Vera. Ce ți-a zis? Hai, zi. Mi-a zis Vera atunci că nu puteai să dormi fără Vera. Ba da, mi-a zis atunci. Am venit a doua zi la tine. Și? Și mi-a zis că nu puteai să dormi fără ea. Pe dracu ți-a zis. Vrei să zic lui Vera că înjuri? O mâine puțină pauză. Vreau să vă spună Irina ceva, pe ce stradă stăm și... Dar tu spui pe ce stradă stai tu. Păi nu, păi tu ai comentat. Nu, tu stai pe stradă, tu spui pe ce stradă stai tu și eu spun pe ce stradă stau eu. Ok. Ok, hai zi tu. Păi tu ești prima acolo la telefon, zi tu. Și tu ai telefonul tău, copila. Nu mai spune copilă. Dar ce ești adult? Știu că sunt copilă, nu trebuie să-mi spui tu. Da, Nu și sunt ce proastă. De ce ești adult? Nu sunt adult, știu că Nu, nu sunt atunci... adult. Păi da, Dar dar vrei mai să zic spune așa. copil? Nu, cât mai frumos. Aoleu, dar ești adult, dragă. Ok, dacă zici tu. Cum zici tu? Dacă sunt Păi nu că tu. Păi tu ai zis copilă. Tu ai zis că este. Că sunt Scuze-te, dar este amețit astăzi. ca ea. Seamănă cu cine mă laudă. Aoleu, dar de unde mai știi? Este de la George? De unde știu și de unde vreau. That's the... Hai. Uitați, auziți. Dar taci! Taci că te zic. Că ce? Că mă joc cu slime-ul?